Să putea să nu vărs ceva pe aici prin barcă. Nu se putea. Cafeluța la pachet. Acum e cafeluța caldă, nu e nimic. Țineți minte că am pornit secțiunea Tips and Tricks într-un minut. Dacă nu țineți minte, vă aduc eu aminte. Uite, astăzi va fi un nou episod de Tips and Tricks într-un minut. Și anume, vă voi arăta cum echilibrez eu wobblerele HMKL. Pentru cei care nu știu, ele vin fără ancore și n-au cum să fie echilibrate atâta timp cât nu au ancorele pe ele, tocmai pentru a putea fi la un preț cât se poate de decent comparat cu orice alte wobblere japoneze în pattern-uri dedicate pentru pescuitul de la noi. Hai să vedem dacă am nimerit unul care nu este echilibrat. Ăsta trage puțin spre dreapta. Deci, wobblerul ăsta o ia puțin spre dreapta. Tinde să iasă din apă spre dreapta. Pentru a îl echilibra, în mod normal, se recomandă să îndoi ochetul spre partea stângă, deci în partea opusă. Eu, în loc să fac acest lucru, pentru că la wobblere deep diver ochetul este foarte mic și riști să strici acest ochet, iau foarte puțin din barbet cu ajutorul unui cuțit. Acum am luat destul de grosolan și să vedem dacă s-a reparat. Merge aproape perfect, mai trage foarte, foarte puțin. Ideea că cu cuțitul poți să iei mult mai puțin decât dacă îndoi ochetul. Ochetul este într-o sârmă destul de groasă. Și atunci este mai greu de îndoit. Hai să mai încercăm o dată. Mai trage puțin spre dreapta, deci mai iau puțin din partea stângă a barbetei. Dacă aveți grijă, puteți să luați uniform. Pe mine nu mă interesează atât de mult, oricum wobblerul se va pierde la un moment dat. Dar gata, este echilibrat perfect. Să vedem dacă pot să arăt și la camera asta. Nu mai are deviații nici într-o parte, nici în cealaltă. Cred că este wobblerul cu care voi pescui de acum încolo. Așa că Tips and Tricks într-un minut este gata. Nu uitați să dați un like, un subscribe și, bineînțeles, să urmăriți și episoadele următoare. Și dacă toți suntem aici, înainte să uit, pentru cei care nu știu cu ce mărime de ancore să echipeze aceste wobblere, puteți să echipați ori cu o ancoră mai mare, mărimea 10-12 pe coadă, ori cu două ancore, cum am făcut eu aici. Cea de pe burtă de obicei este mărimea 14 și cea de pe coadă este mărimea 16 sau 18 pe wobblerele pe care mi le echipez personal. Numai bine! Și fire întinse la pescuit la clean. N-are rost să-i dau ancoră aici. Nu e cel mai bun loc să-i dau ancorare. Numai ce am pus wobblerul ăsta, nu știu, am simțit că îi trebuie ceva mai fluo. Nu e un clean mare, dar este un clean. Primul clean pe ziua de astăzi. Am avut mai înainte încă o prezentare aici. Aoleu! Aoleu! Cu tot cu lapte aici, băiețășul ăsta. Că sunt la depus, înseamnă. De-aia nu prinde prea bine. Bun, hai să mai pescuim, să mai prindem ceva.